Nu știu. Dă-te în pula mea! Huh? Ai ok, semnul ăsta oricum nu-i real. Ok, n-am vrut să fac asta. Nu. Nu s-a la trecere atunci. Pe aici... What? Aici e intrarea. Nu? Anyways. Bună. Lumea s-a schimbat, hai luați-o ușor. Trecere pietoni. Spune că nu a fost deloc necesar. Adică nici mie nu-mi place că mergem cu 20 la oră. Dar care a meritat tot mișcarea aia? Nu cred. Hello. Hi. What are you pisică? Fake vs Reality. Fake. Real. Toyota. Nu mă așteptam cu să oprească, sincer. Cred că lasă să gândește. Ok. S-a mort. Ok, hai să înțelegem. Îmi dau seama ce vreau să fac cu autobuzul, dar eu am să las. Cu plăcere. Salut! Wow! Ce șmecherie chestia aia. Tomorrow. Let's do it tomorrow. There is no tomorrow. There is no tomorrow. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive.